Bună seara, dragii mei, și bine ați revenit la o nouă etalare de pe canalul Tarot Viață Împlinită. Astă seară veți avea de ales între 1, 2 sau 3, pachetul numărul 1, pachetul numărul 2 sau pachetul numărul 3, în funcție de ce va atrage sau de efectiv pachetul care va atrage cel mai tare, intuitiv. Și cu oricare pachet veți alege să mergeți mai departe, vom răspunde la întrebarea: ce va fi în viața persoanei la care voi vă gândiți în perioada sărbătorilor? Ce gânduri va avea pentru dumneavoastră? Ce intenții sau ce preocupări va avea această persoană în viața ei propriu-zis? Pentru că e posibil ca unii dintre voi să nu știți sigur sau clar ce va face această persoană. Poate mai este în relație cu altcineva sau căsătorită să fie persoana aceasta. Și nu știți efectiv cu ce se va ocupa și cu ce își va umple timpul în perioada sărbătorilor. Și deci poate vreți să aflați mai multe despre el, ea, prin intermediul acestor cărți. Ei bine, atunci vă invit la această etalare, 1, 2 sau 3. Trebuie să vă spun totuși o chestie, acest pachet este oracolul iubirii. El va merge foarte mult pe principiile iubirii, pe sfaturi, pe direcții generale, ce să vă așteptați la lung, natura relației voastre, sfaturi și recomandări spirituale și așa mai departe. Deci lucrurile privite foarte mult dintr-o tagmă mistico-spirituală, romantică. Pe de altă parte, aici avem tarotul țigănesc, unde vom afla lucruri punctuale în timp scurt care se vor întâmpla, foarte concrete situații de detaliu și așa mai departe. Iar aici tarotul clasic cu care sunteți obișnuiți și paraobișnuiți, unde aflăm extrem de multe informații la modul general. Da? Pot fi detalii, pot fi situații generale, deci de orice natură. Rămâne dumneavoastră să alegeți pachetul care va atrage cel mai tare. Eu zic să alegeți intuitiv, fără să țineți seama, dar a trebuit să detaliez un pic, pentru că unii poate nu știți așa cam care ar fi o oarecare deosebire între ele. Dar folosindu-ne de ele vom răspunde la aceeași întrebare: cu ce își umple timpul sau ce ascunde persoana la care voi vă gândiți în perioada sărbătorilor, ce intenție are față de dumneavoastră în perioada asta și tot așa. Deci cam asta este rubrica de întrebări la care vom răspunde. Totodată, ca anunț, vreau să vă spun că în perioada 20 decembrie, 3-4 ianuarie sau hai 2 ianuarie, nu voi face etalări sau citiri private, însă voi pregăti din timp mai multe videoclipuri sau poate chiar în acel răstimp, deci nu vor lipsi poate chiar mai multe de clipuri pe YouTube aici decât de obicei. Dar nu voi face citiri private, poate dacă îmi va permite timpul și e ceva urgent, un răspuns pe scurt, dar etalări în detaliu nu voi face în această perioadă. Pentru că toți avem nevoie de un repaus, de o încărcare energetică și așa mai departe, așa cum voi avea nevoie și eu. Bun, vom începe cu acest grup de cărți, Oracolul Iubirii, și haideți să vedem. Persoana la care voi vă gândiți. Cu ce își va ocupa, cu ce își va umple timpul în perioada sărbătorilor? Ce ascunde față de voi, ce intenții, cum va acționa față de voi în perioada sărbătorilor. Orice detalii vor să ne ofere cărțile, să le vedem acum. Vreau o clarificare aici.
Și la baza pachetului avem reconcilierea sau împăcarea. Ok. Pentru cei de la numărul 1 avem așa destul de multe informații. Am extras mai multe pentru că aceste cărți, având un mediu de activitate mai larg, deci fiind mai principiale, voiam mai multe clarificări. Ok, avem factor religios și aici poate să fie vorba de persoane de naționalitate, religie diferită. Oricum, persoana aceasta de care întrebați sau la care vă gândiți are o conexiune spirituală cu voi în cele mai multe cazuri. Acum, în câteva cazuri, este strict vorba despre o chestiune karmică, fără nimic de suflete, pereche, gemene ascensionale și mai departe, de strict karmică. Se întoarce numai cu lecții de viață pentru dumneavoastră, dar la cei mai mulți este vorba de suflete pereche, suflete gemene, suflete pereche ascensionale. Cele mai multe, desigur, fiind sufletele pereche. O să aveți niște discuții cu această persoană în preajma sărbătorilor. E posibil să discutați despre momente din trecut, dacă știți de mai mult timp această persoană, în care poate voi reproșați că nu vi s-a întors iubirea, sau poate persoana asta vă reproșează și ea că nu i s-a întors iubirea și așa mai departe. Oricum, este o atracție foarte bună între voi în perioada asta, chiar dacă nu neapărat fizic, dar la nivel spiritual, avem un tumult energetic dinspre unul spre celălalt. O să vă visați, o să vă gândiți din nou unul la celălalt, ca și în poza asta, poate o să vă simțiți parfumul celuilalt, chiar dacă nu sunteți în preajma acelei persoane și așa mai departe. Este vorba aici și despre o situație de triunghi amoros sau de căsătorie sau care a fost un angajament mai serios la un moment dat. Este posibil ca persoana asta de care vă întrebați dacă are o astfel de conexiune suplimentară relației voastre să se despartă sau să aibă mari probleme perioada asta de gestionare a acelei relații. Oricum, sunt niște semnale de alarmă clare legate de ceilalți doi, dacă este cazul, și se vor vedea foarte clar, poate și din felul în care se postează pe rețele sau din felul în care observați această persoană, dacă este în proximitatea dumneavoastră, oricum ar fi, se observă că nu este bine în partea cealaltă. Repet, acolo unde există o parte cealaltă. Unde nu, poate la voi este cazul unui ex sau ceva de genul ăsta, unui fost sau foste care să vă mai dea niște bătăi de cap, dar lucrurile se cam termină acolo. Văd că mergeți într-o direcție bună, iar persoana asta nu o văd ocupându-se foarte mult de chestii extra, adică își găsește până la urmă timp și pentru dumneavoastră, da? Chiar dacă nu are mijloacele de a comunica direct în momentul de față, veți simți, cel puțin veți simți persoana asta aproape și persoana asta vă va simți pe dumneavoastră. Se poate chiar după sărbători să se pună problema unui angajament mai serios între voi doi, pentru că sunt alte chestiuni și eliberări care s-au făcut sau se fac și cumva rămâne un spațiu de la unul către celălalt prin care puteți acționa. Sunt și acele, trebuie să le menționez, că le-am spus și la începutul etalării, sunt și câteva cazuri de perechi karmice,
unde acolo iubirea nu este împărtășită, chiar dacă există o atracție, chiar dacă există anumite conexiuni, însă trebuie renunțat la legătură și ar trebui să existe un angajament ferm de la dumneavoastră către dumneavoastră că priviți semnalele de alarmă, că le luați în serios și că vă vedeți cum trebuie de viața dumneavoastră, evoluați în continuare și atrageți în continuare alte perechi spirituale pe care le aveți din plin. Da? Dar, cum ziceam, sunt câteva cupluri aici unde dragostea nu este împărtășită și unde lucrurile vor începe să se taie mai mult, mai ales dacă dumneavoastră acordați atenție la detaliile subtile din partea acestei persoane și observați că nu este ceea ce pare. Dar chiar și așa lucrurile ajung într-un punct bun apoi. Aceasta a fost etalarea numărul 1. Trecem acum la numărul 2, cei care au ales tarotul țigănesc, care se potrivește și cu decorul. Haideți să vedem aici la cei de la numărul 2. Legat de persoana asta, de relația dintre voi doi, legat de ce ascunde. Haideți să vedem ce. Arătați-mi cărți de tarot ce ascunde persoana asta, perioada asta, ce gânduri, ce intenții față de dumneavoastră, dacă e cazul față de altcineva, ce se întâmplă în viața lui sau a ei, perioada asta. Aici sunt, încep cu această chestiune, pentru că e de fapt adiacentă, dar sunt unul, două cazuri unde ori în viața dumneavoastră, ori în viața celelalte persoane s-a produs destul de curând un deces, deci a avut loc un deces. Și încă veți fi în starea asta, sau persoana cealaltă va fi în starea asta, tristă, mohorâtă, depresivă și nostalgică, mai ales nostalgică în zilele de sărbătoare pentru că își va aminti de persoana care s-a dus și așa mai departe. Trecând acum la situația amoroasă, se termină niște aspecte în viața acestei persoane care au legătură cu latura financiară. Acolo unde e vorba de niște persoane la care voi vă gândiți, care aveau cumva niște câștiguri inconstante, deci orică veneau de la jocuri de noroc, contracte aleatorii în general, dar văd că se termină anumite chestiuni și există un nou început pe baze mai solide. Există în continuare un soi de tristețe aici, perioada asta. Poate nu reușiți să vă întâlniți chiar dacă vă doriți chestia asta. E posibil aici să fie vorba și de relații foarte, foarte vechi, de genul peste 10 ani, și la un moment dat să se fi pus problema căsătoria nu s-a mai întâmplat, dar cu toate astea ați rămas în relații excepționale, încă mai visați unul la celălalt și s-ar putea să povestiți pe marginea acestor lucruri, dar cumva parcă să nu prea aveți speranță. În sensul ăsta. Sunt aici și câteva cazuri foarte norocoase, unde este vorba de o vizită care chiar se termină cu un angajament serios sau trecerea la o etapă superioară, dar asta în general acolo unde lucrurile deja merg bine și sunt așezate, clar vă și vedeți cu persoana asta și lucrurile înaintează. Poate să fie vorba chiar și de o logodnă sau o căsătorie, sau se pună bazele, se stabilească data, să spunem, de să aibă loc o cerere în căsătorie. Sunt unu, două astfel de cazuri.
Dar v-am zis, sunt și niște tristeți pe aici legate de niște chestii care se termină, ori în planul financiar, cum am mai zis. Există un caz aici unde cineva pierde custodia copilului și de aici intervine, deci poate persoana cealaltă, poate dumneavoastră, dar posibil un caz sau ceva unde se pună problema asta a custodiei copilului și să existe o tristețe sau un gând foarte apăsător că s-ar putea pierde custodia. Sau nu neapărat custodia, dar parcă celălalt să nu-l prindă în mreje mai mult pe copil și să nu mai rămână suficient pentru dumneavoastră, sau invers, dacă persoana asta își dorește mai mult să aibă parte de copil și nu reușește. Fie din partea unei a treia persoane, fie pentru că copilul vă preferă pe dumneavoastră. Deci sunt și astfel de câteva cazuri. Cum spuneam, cărțile astea de tarot țigănesc au foarte multe detalii în ele. Deja am enumerat în situația aici din 7 cărți. Încă mai văd și altele, dar le-am expus pe cele mai importante, deci de la anumite tristeți, la cazurile extrem de norocoase, așa atinse de mâna furtunei. Avem și probleme la acea persoană că încheie anumite activități, posibil unele mai dubioase, care o perioadă să-l facă sau să o facă să fie tristă, deci cumva așa să fie într-un fel de sevraj nu neapărat mă refer la substanțe, dar să fie așa într-un sevraj al lipsei acelui lucru care se termină, da? Dar, în definitiv, este pentru binele lui sau ei. Cum ziceam, sunt nespus de multe situații. În câteva cazuri, repet, e vorba de o cerere în căsătorie, de o vizită, deci se întâmplă multe lucruri și între dumneavoastră și cealaltă persoană direct în perioada care vine și de sărbători. Sunt multe chestiuni care se întâmplă și în viața acestei persoane. V-am zis, posibil și o tragedie de felul celei menționate la început, deci un deces în familie. E posibil o veste pentru dumneavoastră asta, da? Să revină cineva din trecut, așa neașteptat, dar cumva să nu vă mulțumească chestia asta, deci să vi se pară că vă complică existența, de fapt, și că lucrurile sunt terminate, apuse de mult acolo, voi aveți gândul acum la persoana de care ați întrebat, deci adiacent mai apare, pare să mai apare cineva, da, cu ocazia sărbătorilor. Haideți să trecem acum și la etalarea numărul 3 și să vedem acolo celebrele noastre cărți din tarotul clasic. Să vedem ce ne spun, da? Legat de persoana la care voi vă gândiți, ce se întâmplă în viața lui, în viața ei, de sărbători vă va contacta, ce secrete ascunde, ce lucruri ascunde de voi în perioada asta. Tot felul de detalii, ce ni se arată mai mult. Haideți să vedem. Ai scos doar 3 cărți pentru că sunt și așa multe, adică aici sunt foarte multe informații. Ok. Avem roata destinului, valetul de bâte și 8-ul de spade. Ceva zodii de aer. De fapt, toate zodiile de aer, plus zodiile de foc. 6 zodii, sunt multe, nu le număr. Avem aici o închidere de ciclu karmic, dar care se reia, pentru că, de fapt, există un întreg lanț de cicluri karmice și deci ajungem la 10, apoi se reia.
Aici avem un 1. Deci avem aici reluarea unor aspecte. Deci de sărbători se vor relua anumite aspecte din trecut cu această persoană. Fie că continuați niște discuții mai vechi neterminate, fie că persoana asta revine în viața dumneavoastră după o absență. Oricum ar fi, există un soi de revenire. Și în general, dacă lucrurile au mers mai rău, se vor îndrepta spre bine, va exista comunicare cel puțin și chiar destul de pasionantă, deci destul de multe mesaje, nu doar un schimb de la mulți ani și la mulți ani, ce mai faci bine și atât, deci ceva mai mult, ceva care stârnește mai multă pasiune și intrigă. Dar iarăși se ajunge într-un punct blocat, ca și cum vi se pare că comunicați foarte bine cu persoana asta, dar apoi vă spune ceva care vă indică de fapt că în continuare este blocat sau blocată și nu vede ceva. Deci este un blocaj la nivel rațional, mental, de judecată a acestei persoane, nu este ceva emoțional, pentru că sentimente are pentru dumneavoastră, dar rațional se gândește la cu totul alte aspecte. Se blochează, posibil să fie și multe persoane în jurul acestei persoane care să îl o influențeze, să indice o cale greșită și poate divergentă de a dumneavoastră. În câteva cazuri se poate să fie și copii la mijloc și tocmai ei să vă aducă împreună de sărbători. Există și aici tot ce are legătură cu viețile anterioare, da? Deci nu e vorba doar de, nu e vorba de suflete pereche sau karmă creată pe viața asta. Tot ce vine aici, tot ce apare aici, e din relații trecute, deci din alte vieți. Totul pornește cel puțin din viața trecută, dacă nu și din mai spate. Deci eu a zice chiar că e vorba de relații foarte, foarte vechi, de mai multe generații. Roata destinului înseamnă și suișuri și coborâșuri, deci cum spuneam, pare că lucrurile urcă după poate o perioadă de absență și apoi se ajunge iarăși într-un punct în care se răcesc lucrurile sau vi se pare, dacă avem impresia că gata, e stabilit, totul merge bine între noi și apoi mi-aruncă asta, adică e ca și cum s-a dat bine așa pe lângă mine. S-a antrenat în discuții, dar apoi cine știe cu ce a venit și a încheiat brusc orice comunicare fertilă. Și a devenit o discuție sterilă. Deci este aici o trecere între pasiune și rațiune rece. Da, o discuție cu sânge rece și una cu sângele prea înfierbântat. Aveți și voi grijă cum gestionați emoțiile, pentru că în majoritatea cazurilor de aici va exista o minimă comunicare cu această persoană, dar mai mult v-am zis de nivelul la mulți ani ce faci. Și lucrurile trebuie gestionate cu atenție, pentru că există foarte multe trimiteri către trecut, care încă se mai proiectează în viitor. Chiar dacă situația nu mai este ca înainte și poate persoana asta nu mai e prinsă în alte situații, părți, distanțe și așa mai departe și se poate apropia mai mult de voi, dar încă există niște blocaje și în special blocaje de raționament al acestei persoane. Deci voi trebuie să determinați persoana asta cumva să vă urmeze, dar prin niște metode care să nu o agaseze, să nu o forțeze, să nu o preseze, deci cumva să fie ceva de genul, eu nu te forțez, eu sunt foarte detașat, detașată, dacă mă vrei bine, dacă nu, eu merg mai departe și atunci e posibil persoana asta să vină destul de repede după voi, pentru că totuși într-un fel sau altul trebuie să fiți lângă el sau ea. Și până se ajunge în punctul acela de dedicare completă, trebuie să mai treacă un termen, o tranziție. Dar știu că unii dintre voi sunteți exasperați poate de atâta așteptare, unii stați în așteptare de ani de zile după anumite persoane. V-am zis, așteptarea trebuie să fie fructificată la maxim și voi dacă oficial nu sunteți
în relație cu această persoană sau căsătoriți și așa mai departe, aveți toată libertatea să fiți cu oricine altcineva și când persoana asta vine către voi, foarte bine, atunci alegeți dumneavoastră, dar având grijă și voi să nu răniți o altă persoană, adică dacă totuși vă implicați în altceva, aveți grijă cum gestionați și situația acolo, da? Pentru că nu ne jucăm cu liberul arbitru al oamenilor. Dar ideea este că voi sunteți liberi, da? Și inclusiv în fața sufletelor pereche, sufletelor gemene, până la urmă, da, avem libertatea să le spunem și nu. Ori aici, cu roata asta destinului, mi se arată că e posibil de multe ori, în loc de da, să se fi zis nu, și în loc de nu, da, și tot așa, și a existat mult ideea de contratimp. Parcă atunci când a fost pregătit unul de relație sau se dedice, n-a mai fost celălalt sau a fost luat pe nepregătite și când zice, ok, gata, hai, celălalt, nu, știi ceva, mă depărtez că poate nu e chiar ceea ce vreau sau ceea ce vrem. Cam asta ar fi. Vă doresc sărbători frumoase, dar oricum ne auzim, pentru că o să mai revin cu clipuri și în perioada următoare, chiar dacă, cum spuneam, nu voi face etalări private. V-am zis de preferat după 3-4 ianuarie. Bun, la revedere și să ne auzim cu bine.